Numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, amin. Mucenicul tău, Doamne, Isidor, într-o nevoință sa, cu luna nestricăciunii a dobândit de la tine, Dumnezeul nostru, că având puterea ta pe chinuitoare a învins, zdrobita și ale demonilor neputincioase îndrăzniri. Pentru rugăciunile lui mântuiește sufletele noastre, Hristoase Dumnezeule. Sfinte mucenice Isidor, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu rugăciunile tale, mucenice a lui Hristos, Isidore, dă-mi mie lumină din cer și har, ca să laud pomenirea ta cea cinstită, fericită. Sfinte mucenice Isidor, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu totul ți-a fost către Dumnezeu inima și sufletul, mucenice Isidore, căci ai avut și viață preacurată, nevoindu-te ca un mucenic, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, îndreptându-ți sufletul după lege, fericite Isidore, ca o avuție nerăpită, ai ținut credința cea mântuitoare, nestrămutată, prea fericită, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Cu adevărat născătoare de Dumnezeu, cel din fire chiar te numești născătoare de Dumnezeu, purtând cu adevărat și numire de potriva dumnezeieștii nașteri preacurată. Sfinte mucenice Isidor, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Oricum, uindu-te cu socoteală, mărite mucenice a lui Hristos, ai întunecat pornirile patimilor cu nevoința virtuților purtătorile de chinuri. Sfinte mucenice Isidor, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Având pornirea sufletului neînfricoșată, mărite, foarte cu dreaptă credință ai păzit mărturisirea nevătămată. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, pe judecătorul la toată lumea, fă-l prin rugăciunile tale milostiv către cel ce laudă cu cucerire prăznuirea ta, purtătorile de chinuri, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Omoară cugetul trupului nostru, Stăpână, și înviază sufletul celor ce te laudă cu credință pe tine, Fecioară. Tu ești întărirea celor ce aleargă la tine, Doamne, Tu ești lumina celor întunecați și pe tine te laudă Duhul meu. Sfinte mucenice Isidor, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, făcând pe cuvântul locuitor într-un tine fericite ca un ostaș nebiruit, ai rușinat trufia cea tiranică și din aceasta, făcându-te purtător de biruință, pururea pomenite, ai primit cununi nevestejite de la Dumnezeu mucenice Isidor. Sfinte mucenice Isidor, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ca un viteaz alungând pe vrăjmașii tăi, Isidore, ei sfărâmat pe dânsii, fiind îngrădit cu arma cea înfricoșătoare a crucii și încins cu putere, și pe cei ce te-au urât ei pierduți, strigând, slavă puterii tale, iubitorile de oameni, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, urmând patimilor stăpânului, cu bunăvoie l-ai urmat lui, suferind moarte de bunăvoie pentru el. Pentru aceea te-a învrednicit vieții celei nemuritoare, Domnul Slavei, într-un care ale cărui mâini ai pus sufletul tău, prea fericite mucenice Isidor, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cel ce nu a părăsit sângiile cele părintești și a primit a se sălășlui în pântecele tău preacurată, întrupându-se, înnoiește pe om, cel ce pentru bogăția milostivirii de bunăvoie s-a sărăcit și a îmbogățit lumea cu dumnezeirea. Sfinte mucenice Isidor, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Jertfă curată și desăvârșită te-ai adus stăpânului tău Hristos și jertfindu-te cu o sârdie și vărsându-ți sângele Isidore, după vrednicie te-ai făcut acum părtaș patimii și împreună moștenitor împărăției lui. Sfinte mucenice Isidor, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Bunul biruitor mucenic Isidor, întărindu-se cu puterea ta cea totputernică, Mântuitorule, a stins negura înșelăciunii și tăindu-i se capul ție dătătorului de viață, ți-a închinat sufletul cu bună laudă, Stăpâne. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Se înfrumusețează Biserica lui Hristos fericită prin faptele tale cele alese și se luminează cu împotrivirile luptelor tale mărite, căci tu te-ai arătat stând împotriva păcatului tare până la sânge Isidore. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Fiind plină de întinăciune, firea omenească din călcarea poruncii mai înainte și cumplit stricată și făcându-se muritoare, o ai ridicat, ceea ce ai născut izvorul nemuririi, cele mai presus de cuget, născătoare de Dumnezeu, Stăpână preacurată. Sfinte mucenice Isidor, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Având dragostea de plină către Dumnezeu, cel ce este cu adevărat bunătate nemuritoare, ți-a întunecat dragostea de către cele părintești, purtătorile de chinuri prea fericite și ai alergat strigând, lipindu-mă pe urma ta, Stăpâne. Sfinte mucenice Isidor, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi.
cu frumusețile cele mucenicești, fiind împodobit ca un mire frumos, Isidor, te-ai suit către cer bucurându-te ca să stai înaintea lumii celei făcătoare de frumusețe, rugându-te totdeauna pentru cei ce săvârșesc pomenirea ta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Răbdate ai a te înjunghea, pătimitorule, văzând mai înainte slava cea veșnică și ca un mucenic nebiruit ai dobândit desfătarea cea cu adevărat vecuitoare împreună cu mucenicii, purtătorile de cunună prea fericite Isidor. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mărie, ceea ce ești locaș stăpânului, care ai strălucit cu razele cele luminoase ale fecioriei, ca un crin cu chip luminos în mijlocul tulburării celei spinoase, ție mă rog cele bune, dă-mi iertare greșelilor. Rugăciunea mea voi vărsa către Domnul și lui voi spune scârbele mele, că s-a umplut sufletul meu de răutăți și viața mea s-a apropiat de iad și ca Iona mă rog, Dumnezeule din stricăciune scoate-mă. Îndreptător prea mare lumii, tu te-ai arătat, Sfinte, cu rugăciunile tale, cele către Dumnezeu. Pentru aceasta te lăudăm pe tine astăzi, mucenice de Dumnezeu înțelepțite, mărite Isidor. Sfinte mucenice Isidor, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Luminându-te acum de trei ori fericite cu lumina Duhului, binevoiește să ne luminăm dinpreună cu tine și noi cei ce te lăudăm strigând, binecuvântate ești Doamne Dumnezeule în veci. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! O, cât sunt de bune nevoințele tale prin care ai stricat înșelăciunea idililor și pe tiranii cei cumpliți ai rușinat strigând, bine ești cuvântat, Doamne, Dumnezeule, în veci și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preacurată stăpână fecioară, tămăduiește rănile greșelilor mele cu delemnul milostivirii tale ca să strig, bine ești cuvântat, rodul pântecelui tău, stăpână. Sfinte mucenice Isidor, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu vicleșuguri socotea tiranul ca să răpească pe furiș către cugetul lui cel rău tăria și bună întrarmarea vitejiei tale, prea fericite Isidor. Iar tu, cugetătorule de Dumnezeu, strigai către Dumnezeu, tineri, binecuvântați, preoți, lăudați-l, popoare, prea înălțați-l într-un toți vecii. Sfinte mucenice Isidor, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Într-un bucuria muceniciei se arată fața ta lină ca un soare cu chip luminos, căci junghindu-te ca un miel fără de prihană, te-ai adus lui Dumnezeu, căruia ca un ziditor cu cântare strigai, tineri binecuvântați, preoți lăudați-l, popoare prea înălțați-l într-un toți veci. Binecuvântăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh Domnul. Trupul tău înconjurându-se cu ceata îngerească, cu chip luminos, se arată celor ce pofteau, strălucind cu razele harului, fiind și împodobit cu multe feluri de faceri de minuni, care dăruiește fiecăruia vindecări din destul, și arătat răpește din valuri și din primejdii Isidore, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nu pot să te laude limbile ritorilor, o de Dumnezeu născătoare Marie, mireasa lui Dumnezeu, căci din pântecele fecioresc neispitită de nuntă ai născut pe Dumnezeu, cel peste toate, Doamnă preacurată, pe care tinerii bine-l cuvântează, preoții îl laudă, popoarele îl prea înalță într-un toți vecii. Să lăudăm, să binecuvântăm și să ne închinăm Domnului, cântându-l și preanălțându-l pe dânsul într-un toți vecii. De șapte ori cuptorul tiranul hardeilor l-a ars, nebunește, cinstitorilor de Dumnezeu, iar văzându-i pe aceștia cu putere mai bună mântuiți, făcătorului și mântuitorului au strigat, tineri, bine-l cuvântați, preoți lăudați-l, popoare preanălțați-l într-un toți vecii. Sfinte mucenice Isidor, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cel ce s-a smerit și s-a sărăcit pentru bogăția milostivirii și a răbdat de bunăvoie crucea și moartea, ca un bun pentru noi văzându-te pe tine, Isidore, de trei ori fericite, că ai răbdat vitejește moartea pentru dânsul, te-a făcut împreună moștenitor împărăției lui. Sfinte mucenice Isidor, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Izvoarele sânjirilor tale, după lege, vărsându-se pe pământ, Isidore, au roșit ție haină în țesuturi, țesută frumos cu harul, cu care acum, fiind îmbrăcat, stai înaintea lui Hristos prea fericită, în cămările de mire cele cerești, purtătorile de cunună, mucenice mărite. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Ca unul ce ai îndrăzneală către Hristos, nu înceta a te ruga, Isidore, să mântuiască de supărări, de valuri și de nevoi și de patimi, pe cei ce săvârșesc după vrednicie sfințită pomenirea ta și cerând mântuire sufletelor, învrednicește-i moștenirii de trei ori fericite. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
Ca una ce ai născut pe Domnul și Mântuitorul, învrednicește-mă, Doamnă, să câștig izbăvire deslegând lanțurile greșelilor mele prin rugăciunile tale prea curată, căci toate precum voiești le și isprăvești, ca și una ce porți în sunurile tale pe împăratul tuturor, pe cel neasemănat într-o bunătate. Spăimântatul s-a de aceasta cerul și marginile pământului s-au minunat, că Dumnezeu s-a arătat oamenilor trupește și pântecele tău s-a făcut mai desfătat decât cerurile. Pentru aceea pe tine, născătoare de Dumnezeu, căpeteniile cetelor îngerești și omenești le mărim. Luptându-te împotriva șarpelui, ei ridica semn de biruință, mucenice Isidor, căci din Egipt ai răsărit luminător, strălucind tuturor dreapta credință, făcându-ți mișcările către cel ce a răsărit din fecioară, fica lui Dumnezeu, pentru care, junghindu-te purtătorile de chinuri, te-a făcut jertfă bine mirositoare. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.